Băie, boss! Așa, și ia-mă și așa, și ia-mă și așa, și așa. Merge, da? Cu puțin timp în urmă a apărut o știre cum că formația Bambi ar da o în judecată pe Madonna pentru că le-ar fi furat o piesă. Bineînțeles, fetele au dezmințit informația. Le luăm noi. Lămuriți-ne și pe noi. Există vreun sâmbură de adevăr în această știre a apărut așa? V-ar vârtej? Nu, dar cred că nici nu trebuie să mai lămurim noi, că numai când dau în știrea. Acum nu zic că n-ar fi fost posibil ca Madonna să fure o piesă de la căprioare. Băi, boss, era posibil. Păi zic eu, Madonna n-avea chef într-o noapte să citească o poveste de culcare. Nu lui fița, că aia e mare dracul, la unul din iubiții ei. Și a zis că pune direct de pe YouTube. Și stătea Madonna și se gândea ce drag de poveste să pun eu. Și așa a pus moartea căprioarei Bambi. Alu-ncola e labiș, dracul. Eu când ascult Noi ochi căprui de la Bambi, ascult și plâng. Ascult. Dar ar fi fost culmea ca tocmai Bambi să dea pe cineva în judecată pentru că le-ar fi furat o piesă. Când iubirea este făcută pe negativul greco-aicei Eli Kokinu pentru piesa Den Ginetai sau Ginetai, scuzați-mi greco-franceza, însă fetele recunosc că folosesc negative care nu le aparțin. Majoritatea pieselor noastre sunt prelor, sunt cover-uri pe care noi le cântăm aici, le-am făcut versul în român, avem acordul compozitorului de acolo. Cau sau nu acordul, nu știm noi, pentru că aceste detalii nu apar în descrierile clipurilor pe YouTube și tocmai de aceea sunt foarte ușor de acuzat de plagiat. O piesă care face o descriere destul de realistică românului este Românul nu are noroc de la Cerebel. Românul nu are noroc, dar se duce pe la tot. Fură stampila de vot și-o poartă ca un breloc. Și dă-mi o șubă fără cheie. N-are casă, n-are masă, n-are bani de femeie. Românul nu are noroc, dar se pricepe la tot. Foarte adevărat, inclusiv la muzică. Tot românul vrea să cânte, mai ales dacă nu i-a ieșit cu fotbalul. Dar asta este altă discuție. Dacă versurile lui Cerebel sunt foarte inspirate, videoclipul nu a avut același noroc. Pentru că acolo unde ei nu mai pot, pot. Întotdeauna venim noi și luăm tot, tot. Și ce dacă americani ne spun not, not. Mansion, listen, I'm only telling you the theme of this caper is get your money, stack up your paper, let's keep it going. Pentru că acolo unde ei nu mai pot, pot, pot. Întotdeauna venim noi și luăm tot, tot. Și ce dacă americani ne spun not, not. Trying to hustle, cop a plane, a couple ships, no answer. N-are casă, n-are masă, n-are bani de femeie. Ne plac, how we on it. You should already know when I walk in the door that it ain't no use in fighting no. Românul n-are noroc, dar se pricepe la tot. Fură stampila de vot și-o poartă ca un breloc. Busta Rhymes a scos piesa Hustler's Anthem featuring T.I. în 2009, cu un an înainte ca Cerebel să scoată Românul n-are noroc. Băi, boss, așa e, românul n-are noroc, dar mai e și vorba aia că norocul și mai face și fiecare cu mâna lui. Știi? Cum zic? Piesa care îmi place azi o veți simți cel mai bine în mașină, eventual la drum lung. Dați-o tare, dar n-o călca stare, Major Lazer, Scare Me. Și mai știu ceva despre labiș, dar mi-e rușine să spun. Poliția muzicii se oprește aici. Hai cu sugestiile pe site și pe pagina mea de Facebook. Eu sunt Sebastian Coțofană, voi sunteți pupați și nu uitați, tot ce cântați poate și va fi folosit împotriva voastră.